stat, vă spun imediat după ce l-ascultăm pe ministru. Cu privire la îngrijorări, fiecare om are dreptul la îngrijorările lui. Vă, să vă întreb altfel. Considerați că o astfel de ordonanță pe amnistie și grațiere ar fi una binevenită în acest context? Totuși, dumneavoastră, înțeles. Totuși, România și românii au multe de rezolvat. Viața asta socială, economică, politică, de care vreți dumneavoastră, are multe dimensiuni. Nu stă totul în amnistie și grațiere, ca ori de câte ori ne vedem să vorbesc doar de amnistie și grațiere, sunt multe alte subiecte. Iacă, spre exemplu, mâine vineri, dăm drumul la proiectul de lege privind statutul grefierilor. Se consolidează statutul grefierilor. Sunt multe alte dimensiuni în care Ministerul Justiției își desfășoară activitatea și vă mulțumesc. Știu, când va fi data aceea? Adică o aveți în lucru, asta ne-ați spus de atâtea ori, dar când va fi? Înțeles. Vom vedea, deci, și un draft sau... Bineînțeles. Eu v-am tot vorbit despre acest subiect, am tot răspuns la această întrebare. Vă repet și de data asta, rămânem valabile răspunsurile date și vă promit că venind sărbătorile, nu mai discut despre acest subiect.